Bă, frații mei, nu știu de voi, dar mamă cum ești tu. Stai așa. Hai mă. Băi, deci, mamă, mamă. Bă, trebuie să vă învăț neapărat să gătiți cu... să gătiți cu oțel inoxidabil, neapărat. Cu tigăi din oțel inoxidabil. Avem 4 ouă, avem vinete de vinete. Băi, ferească-mă Dumnezeu, bip. Bun. Revenind. Avem icre de casă și pâine de casă. Băi, genial. Deci, genial. Vă recomand. Foarte important. Luați oțel de calitate, luați tigăi de calitate, chiar dacă sunt mai scumpe, dați-mi măcar o viață. Asta unul la mână, doi la mână, să fie oțelul ăla 18-10 sau 18-0, una din astea două, și încălziți bine tigaia. Și după ce o încălziți, puneți sursa de grăsime, lăsați puțin să revină din temperatură, la normal, și după care puneți ouăle și așteptați să facă crusta. Cel mai important, bă, nu știu, deci mie, bă, ce bune Bă, ce bune Ba, deci, o secundă. Da, să și gustăm. Da, eu fac treaba asta des și nu, deci mi se pare genial. Da, genial gustul. Bă, pâine de casă aerată. Deci, n-ai cum, frate, să bați așa ceva, zic sincer. Și astea sunt vinete făcute la Thermomix. Păi, deci, eu sunt cu tigăile, după cum vedeți, eu sunt cu astea, eu n-am Thermomix, nu. Dar, face aparatul ăla niște vinete, aoleu, cam lasă gura pe ești nebun. Băi, spumă, deci nu știu cum să vă arăt. Ce cameră bună am că focalizează pe mine și că nu mă vede. Uite-te. Băi, vere meu. Nu știu, dar eu cred că spus aici să fac poftă la oameni. Zic sincer. Deci, n-ai cum. Băi, și eu nu sunt mâncăcios, eu nu sunt așa cu mâncare, eu pot să stau fără să mănânc, n-am de asta. Băi, dar când dau... Haide! Mamă! Băi, și cu un aftertaste sau cu un plus de taste, și-au dat, mai bine zis aftertaste, da, cum am zis, de lămâie. Genial. Cum dăm ouă, auzi că dăm ouă. Bă, frate, nu am chef să tai atâta la montaj. Mi-e foame, capul îmi stă la mâncarea asta, sincer. Că puneam pe ouă sare și de-aia am zis așa. Dar înțelegeți voi, se trece cu vederea. Bă, stai așa. Mamă! Ha, da. Mă. Ei. Genială combinația asta, genială. Pâine de casă, moale, dar fermă, plină, cu icre, cu un aftertaste de lămâie bun, nu de pește, cu produse de calitate făcut și ouă.
Băi, ce mic dejun mai bun vrei de atât? Genial. Bă, acum, jur, vrei capul meu. Nu mă fac. Nu faci. Vrei capul meu. Mamă. Bă, deci cu micoaja asta, vă pup, revine mai târziu, pa. Bun, masa, nu știu exact ce număr, nici nu contează. Hai să vă prezint puțin ce am aici. Am piept de pui, am mămăligă, ceva sos de roșii cu oregano și puțină ceapă trasă la tigaie și un ou. Atât. Mâncăm, edităm și după care mergem la sală. Îmi place chestia asta pe care am descoperit-o cu microfonul și cu camera mea. Aoleu. Și da, în camera asta am multe cou. Ieri vă vorbeam de mucegazi, am găsit mucegai, am dat de mucegai, încă miros aiure alea. Da. Și am avut puțină treabă, de asta n-am apucat să filmez și din bucătărie și din alea, că e nasol. Bun. Mănânc, editez un clip 2, vedem cum iasă. Dar foarte mulțumit până acum, foarte mulțumit. Și să vedem ce facem azi la sală. Și de aparatul ăla de masaj, l-am încercat, să zic, pe jumate de corp, piciorul drept comparativ cu piciorul stâng și se simte diferența. Dar în fine, repet, e doar ceva de moment asta, e doar un plus, că mă ajută mental, nici nu contează. Chiar vreau să încerc și să vedem ce îmbunătățire aduce. Atâta timp cât oricum ajută blood flow, gen sângele să circule mult mai hotărât, să zic așa, prin zona aia, pentru că, na, e atacată, da? Își face efectul. Bun, mâncăm și revenim. Și acum o altă chestie. Deci am terminat. O altă chestie pe care vă recomand e așa ceva. Pentru că e vaselină și am încercat aftershave-uri de toate felurile. Mă iritau, dar cea mai bună variantă mi s-a părut tot timpul vaselină. Deci chiar dacă mă fac cu lamă, cu astea, în continuare nu mă irit. Îmi hidratează sau cel puțin blochează porii, încât să nu te, să zic, neapărat infectezi, ci să nu te iriți în halul ăla, da? Bun. În rest, nu știu dacă ține mai mult parfumul, ci mai degrabă îți murdărești hainele, sincer, mai ales dacă ai cămașă secunda de o să se vadă. Și vaselina asta mai poate da și pe buză, mai ales sezonul rece când scrapă. Recomand un must, un life hack, cum râdeam odată cu un tovarăș. Și acum parfumurile. Băi, la parfumuri vă recomand să începeți cu ceva mai ieftin, pentru că na, bugetul și când sunteți la început e ok. Iar ulterior, parfumul care îmi place mie cel mai tare ar fi ăsta, da? Black Orchid de la Tom Ford. Ăsta, să zic așa, care se bate unul la unul cu ăsta, tot de la Tom Ford, sau mai era unul de ăsta.
Astea mi se par geniale. Sau Teramia, iarăși, ar mai fi ceva de genul ăsta. Numai astea trec puțin peste suma pe care vreau să o atingem. Max 100, 150, 200 de lei maximum parfum, astea trec puțin de acolo. Și normal, nu aveți nevoie să vă aruncați atât de sus. Uite un parfum, da, în range-ul ăla. Club de notă, ăsta Intense Man. Ok? Ia-ți-l ăsta de început și o să fie ok. O să primești complimente pe el neapărat, că n-ai cum. Dar zic că e ok. Doar că eu acum nu pot să mă dau pe gât, deși aș putea de fapt, că na, m-am dat cu vaseline și cumva nu are contact direct, dar el fiind alcool, usucă și așa mai departe, deci o să fie itchy puțin pentru mine, așa că îmi dau pe haine. Dar în general ai vreo 3, respectiv 5 puncte, ai stânga, dreapta, spate, astea ar fi 3, sau dacă vrei 5, stânga, dreapta, spate, umărul drept, umărul stâng și mai departe. Bun? Bun. Astea sunt niște chestii basic pe care vreau să vă învăț. Că, na, de ce nu, iarăși, chestii pe care să zic așa nu le-am primit și eu ca și sfaturi la rândul meu și ar fi fost de ajutor, știi? Că na, bun, iar acum să alegem unul pentru mine. Mai am și așa ceva, astea niște parfumuri mai ciudățele, dar nu sunt parfumurile de day by day cu care să fii voi obișnuiți, gen ăsta are piper roșu cu... ce Dumnezeu mai aveam? În fine, gen mirosuri de genul piper roșu combinat cu vanilie, cu portocală, cu... Da, mai fac puțin. Bun. Ok, cred că o să mergem pe ăsta de data asta. Prada Black. Ok, overall. Mie îmi mai place, uite, încă un loc în care îmi mai place mie să mă dau, ar fi aici. Deci, nu știu, îmi place, pentru că am ceasul, mai miros, mă bine dispune să zic așa. Nu știu dacă make sense sau nu. Bun, mi-a venit un colet și am să fac și eu primul meu unboxing pentru că n-am mai făcut așa ceva și o să vă explic pe parcurs de ce mi-am cumpărat treaba asta, pe lângă faptul că am prins-o exagerat de ieftin sau la preț foarte bun comparativ cu prețul ei actual, da? Bun. Asta. Stai că nu se vede. Glumesc. Asta. Bun, ce e ăsta? Un pistol de masaj, ceva de genul ăsta. De ce mi-am luat? Păi stăteam într-o zi și m-am uitat la un sportiv care era pe area astea de powerlifter și am văzut o chestie interesantă. Am sesizat o chestie foarte interesantă. Și anume, care e chestia interesantă? Că antrenorul lui, înainte de fiecare antrenament, îi făcea masaj. Și a început să explice omul de ce îi face masaj, zona aia la picioare mai ales. Băi, și mi-au amintit când eu am mai avut așa ceva, dar nu mai găseam încărcător, ceva mai cipeanu, nu contează. Și zic, mă, înaintea unui antrenament de picioare, încălzirea a fost ca de obicei, nimic diferit. Înaintea unui antrenament de picioare, ce m-am gândit să fac? Bă, m-am jucat cu ăsta, m-am masat, mi se părea mie că mă doare ceva la picior, în fine, m-am masat. Băi, tu știi cum a mers antrenamentul ăla? Incredibil. Și eu făcut creierul meu conexiune, băi, și mi-am trecut acolo un carnețel, zic, bă, mâine să mă uit de așa. Băi, și cum s-a făcut, cum nu s-a făcut? Am uitat a doua zi, dar l-am găsit întâmplător. Mi-a venit o reclamă și zic, clar, îl iau, preț bun. Ok, hai să vedem cum arată și ce oferă. Băi, arată bine și se simte confortabil, simte calitativ, încărcare cu USB-C, display arată bateria, cât mai este, cablu, husă, carcasă, chestii, cam atât. Și mai are o chestie interesantă,
Asta, care cică ba se încălzește, ba se răcește, depinde ce ai tu nevoie. Și cică poți seta după cum vrei tu. Și zic, bă, dă-o mă, să chiar așa de șmecher e aparatul ăsta, și la ce bani l-am prins? Și m-am uitat pe Amazon, fii atent. M-am uitat pe Amazon la review-uri. Niște review-uri foarte bune, din vreo 3.000 sau 5.000 de review-uri. Uh, Era undeva cotat la 4,6 și zic, wow, asta înseamnă ceva. Bun. Acum să vedem dacă știm să-l pornim, dacă ne descurcăm. Ok. Vedeți aici astea? Uite. Bun. Și că, băi, fac. Păcat că n-am undit. Mamă, nu vine să cred. Băi, ești nebun. Hai să încercăm invers. Ok. Deci, băi, frate, e rece. Mamă, interesant. Acum nu mai e atât de rece, așteptăm să vedem dacă se încălzește, că se și încălzește, așa zice pe cutie. Ok, e mai călduț. Băi, super curios. Super curios. Deci, sunt excited maxim. Mamă, ce-mi plac astea. Jucăriile, jur. Da, băi, s-au încălzit. S-au încălzit bine, chiar cald. Foarte interesant, foarte interesant. Sincer, e foarte interesantă jucăria asta. Îmi place maxim. Sunt curios cât o să mă țină până o să mă plictisesc de ea. Din ce am înțeles, are și aplicație. Mai are și modelele astea pe care o să le găsim, o să le folosim și o să le găsim utilitatea în aplicație. Să vedem și un cablu. Și ce mai avem aici? Scan to learn more, ok. Și ceva adaptoare. Bă, perfect. Pentru banii la care am prins aparatul ăsta, e genial. Hai să vedem dacă sunt încălzit totuși. Păi, e foarte cald. Mamă, ce șmecher e treaba asta. Hai să vedem dacă chiar arde puțin, aș zice. Iar acum l-am dat pe rece și hai să și pornim, să vedem ce face. Ținem aici apăsat. Și aici creștem puterea, iar aici jos se vede cât la 100 mai avem baterie. Păi da. Mamă, ce-mi plac. Ce-mi plac gadgeturile astea. Ia să vedem la maxim. Băi, mișto. Sincer, mișto. Mișto, mișto, mișto. Iar acum întrebarea. Deci am făcut un unboxing, dar eu nu vă vând vrăjeală, nu vă vând produse. Ok? Ce înseamnă asta? Că o să vă zic, uite și ăsta se încarcă, are aici mufă USB. Da, în fine, da. Aveți nevoie de el sau nu aveți nevoie de el? Probabil că nu. Probabil că nu. De ce mi l-am cumpărat? Pentru că l-am vrut. Mi-a venit ideea, m-a lovit odată de o treabă de genul, mi s-a părut relevantă și în general când ajung la nivelul de mi se pare ceva relevant, chiar vreau să încerc. Cam atât. Dar asta nu înseamnă că tu ai avea nevoie de jucăria asta. Ok? Bun. Nu-i foarte scumpă, doar că toate jucăriile de genul necesită să le folosești relativ zilnic. Zilnic. Ăsta e dezavantajul lor. Și dacă ți-ai lua o masă din aceea inversă, care
îți scoate tensiunea de pe coloană. Încerc să zic cât de simplu, fără termeni științifici, fără să vă bag, fără să pară la deștept, că nu avem nevoie de treaba asta. Vreau să înțelegeți în primul rând, ok? Băi, și cam asta e. Cam asta e. Nu am fost la sală încă, am mâncat. Ați văzut ce bine am mâncat. Am fost, mi-am luat ăsta. Și da, o să-l băgăm la încărcat să fie full încărcat. O să ne jucăm cu el, cred că mergem azi la sală să facem picioare, cred că le iau cu mine la sală să-l încerc. Cred, nu știu, nu promit nimic, vedem. Și da, cam astea. În linii mari. Interesantă jucărie, dar repet, nu aveți nevoie de ea, nu-i neapărat să vă cumpărați, nu-i neapărat să vă cumpărați tot ce vedeți la mine. Nu e neapărat ceea ce face sens pentru mine să facă sens și pentru voi, asta încerc să vă explic. Nu încercați pur și simplu să copiați, încercați să înțelegeți, încercați să vă gândiți, bă, am nevoie de treaba asta, pe bune am nevoie sau nu am nevoie? Capiși? Bă. Ok. Cam, na. Acestea fiind spuse, bem o gură de Sprite. Că încă nu au apucat să bage, cred că și în Sprite particulele alea, nanoparticulele. Poate le bagă în ăsta la alt, cum îi zice, în cola, cel puțin așa zic zvonurile. Asta e. Bun. Păcat că nu au venit cu două să bag și ăsta la încărcat, dar ăsta îl bag după, le bag pe rând. Da. Vreau să vă mai dau câteva tipsuri și eventual să vă mai împărtășesc câteva secrete din viața mea, dar tot care au legătură cu sala, cu corpul, cu astea. Uite, de exemplu, dar nu o să vorbesc acum de ele, dar o să vă arăt să vă faceți o idee. Vedeți ăștia? Da. O să vorbim mai târziu de ei. O să vorbim mai târziu și de dormitor și de temperatura din dormitor, cum să dorm mai bine, ce înseamnă un somn bun și așa mai departe. Vreau ca clipurile astea să fie pentru toată lumea și să le înțeleagă toată lumea, indiferent de unde ești, cum te numești, ce naționalitate ești, la ce nivel ești, faci sală, nu faci sală, nu mă interesează treaba asta. Vreau să fiu alături de voi și vreau să înțelegeți, vreau să ajung la voi cu ceea ce zic. Nu să mă dau eu mare doctor sau mai știu eu ce. Da? Bun. Una peste alta, am dus să bag jucăria la încărcat și... see ya. It's a lonely journey. You're isolated. Those who used to keep pace with you will fall off. They'll see where their world ends and yours begins. Your ability to suffer, endure, outwork must be greater. You must be willing to extend yourself to the limit. No guarantee of success. Every day, you must ask yourself, did I do enough? Stay hard. Look around you. There was no fucking team. It was you. There was no weight loss program. Mom and dad waking you up saying you can do it, you can be better. Trying to build belief. You built belief when you had nothing. Rock bottom. You did that. So as times get hard for me, the truth comes out. And my truth is powerful as a fact. It's real. It's tangible. I feel it. It comes out of my brain as I speak about it. I'm reliving every single dark moment of my life. For several days, I don't want to do shit. I procrastinate like a motherfucker. This is one of those days, man. I put my shoes and my socks and my shorts on every day. Woke up this morning just staring at it. Didn't want to do shit. Didn't know why I was doing shit. A lot of times we forget just how badass we are. Our purpose will always be there. I have nothing in front of me right now. No race, no nothing. But the purpose is myself. Your mind has to be stronger than your feelings. On those bad days, when you think that you're alone, you just might be.